dacă ți-ar cădea din cer 1 milion de euro mâine, uite, la loto, ce ai face cu ei? Păi, nu știu, trecem peste capitolul donăm și... Da, da. Cred că fiecare dintre noi face fapte bune și... Mm-hmm. Nu, mie nu-mi place să mă laud. Știți că eu, de fapt, fac asta și asta și asta. Lasă, fă-le tu pentru tine, nu trebuie să le spui la televizor că, mamă, ce ai făcut tu. Că ne lăudăm cu... Băi, cred că i-aș pune bine și aș încerca să mă asigur că de ei, copiii mei vor face școlile pe care și le doresc. Și de acolo încolo să-și vadă de viața lor. Adică nu... Nu sunt genul... Care... Nu vreau să le las nimic. Da, da. Păi când ai plâns ultima oară? Muncim toată viața să ce? Uite, la mama, tata. Da, știu. Muncesc toată viața și după aia noi plecăm de acasă. Că și ai mei o să plece să-și facă viața lor. Normal. Da, atâta, să-i ajut cu școlile. Când ai plâns ultima oară și de ce? Băi, eu plâng și la filme de desene animate. Ultima dată am plâns, am văzut într-o seară cu toții. Am văzut toată gașca, ne-am uitat la... Coco? Coco. Am plâns, l-am văzut de 5 ori și am plâns la de fiecare. La Coco, da, ăsta m-a... Da, m-a rupt. Da, și mă emoționează orice, adică... Uh-huh. Mă întristează așa copiii foarte tare. Mm-hmm. Acolo sunt foarte sensibil în ceea ce privește copii. Pentru că sunt foarte puri. Și cu siguranță curați. De când ești tată a crescut, da, și mai tare. Da, atunci s-a schimbat, s-a sucit. Știi că până atunci, ce drăguț, acum exact. Și dacă aș putea să fac ceva mâine sau acum, cred că dacă așa aș avea puterii supranaturale, aș face în așa fel încât niciun copil să nu sufere, să nu se îmbolnăvească, să nu-l doară. Uh-huh. Știi? Adică asta mi s-ar părea... Dar... Chiar aveam o întrebare aici, dacă ai putea avea o singură superputere. Asta aș face. Acum. Da, acum. Să mă duc la Fundeni și să fac așa. Pentru că nu mi se pare că... nu cred că merită asta ei. Că n-au făcut nimic rău. Da. Așa e. Care e cel mai mare sacrificiu pe care l-ai făcut până acum pentru oamenii pe care iubești? Despre ce ai putea să spui că a fost un sacrificiu? Da, eu nu fac sacrificii pentru oamenii pe care iubesc. Eu fac lucruri pentru ei, dacă fac. Din suflet. Dacă iubești un om, nu înseamnă că faci sacrificii pentru el. Nu, îl iubești și faci lucruri să-i fie bine. Și asta e important. Nu știu. Sacrificii faci pentru, nu știu, pentru altceva, pentru job, pentru... Dar pentru oamenii pe care iubești, nu cred că se poate numi sacrificiu. Sacrificiu, da. Nu. Zi-mi în ce univers dintr-un joc sau dintr-un film sau dintr-un roman ți-ar plăcea să trăiești? Sau măcar să vezi cum e, să intri un pic acolo. Nu m-am gândit la asta niciodată. În ce univers... Nu cred, e foarte bine unde trăim. Adică, mă rog, planeta asta e foarte... E frumoasă și are multe locuri frumoase. Mi-ar plăcea să trăiesc, poate. În altă parte, mi-ar plăcea să trăiesc, da. Mi-ar plăcea să trăiesc într-o... undeva cu o climă oarecum tropicală. Mai caldă. Uh-huh. Mai caldă, da. Mă deprimă foarte tare sfârșitul toamnei, iarna este deprimant. Da. Adică mi se pare că totul e gri. Dar totuși, și asta mă întristează. Noi avem ocazia în felul ăsta să ne bucurăm altfel de primăvară și vară. Da, asta ne dă, e adevărat. Adică, da. Cred că ar fi oarecare plictiseală. Da, dar e și încrâncenare iarna, e totul gri. Sunt câteva zile cu soare și cu zăpadă, alea îmi plac, dar în rest... Da.
apăsător așa, nu? Așa eu sunt, eu ador căldura, îmi place să... Știi, nu știu. Asta, uite, asta mi-ar plăcea să... Să fie mereu cald. Da. Dacă ai putea să trăiești într-o altă epocă pentru câteva zile, să vezi cum e acolo. Într-o altă epocă să văd cum e acolo? Uh-huh. A, în sensul ăsta, uite, m-aș fi dus puțin în America la începuturile musicalului, știi? Știi? În zona aia să-i văd cum au început, de unde au ieșit, cum le-a trosnit ideea asta și... Știi, în zona asta m-aș duce. Interesant. A, ce tare ar fi. Da, nu? Pac, să-i văd. Văd pe ăla. Bă, știu, facem așa, venim, pac, vine, cântă și cu dansă, du-te, bă, nu e. Dacă ai putea fi oricine pentru o zi, în pielea oricui din lumea asta, contemporan sau nu, în pielea cui ai vrea să fii? Ah, acum, în momentul ăsta, acum, dacă mă întrebi, mi-ar plăcea să fiu fetăl. Mă întreba... De ce? Nu te întreb. Îmi place Formula 1. N-ai. Hai că aș explora puțin așa. Uh-huh. Mi-ar plăcea, știi? Merge cu pasiunea ta pentru mașini? Da, da. Ai da. Încercat vreodată să am te duci în zona? Când eram mai mititel, am făcut puțin karting. Uh-huh. Acum face și fiul meu karting și m-am dat acum, anul trecut m-am dat cu el, tot cu un kart de ăsta de competiție. N-ai emoții mult mai când mare îl vezi decât acolo? Ce are fiul meu și nu l-am putut ajunge, chiar dacă mi s-a făcut rău după două tururi. Zi-mi care a fost primul tău loc de muncă. Primul meu loc de muncă a fost imediat după liceu, am lucrat într-un magazin de piese auto și vindeam dozatoare tech. Iată, ești tot în zona asta. Bun. Zi-mi care e în momentul ăsta prioritatea ta numărul 1. Familia. Întotdeauna prioritatea mea numărul 1 a fost familia. Că dacă n-ar fi fost ei, n-aș fi alergat atâta să fac în așa fel încât să le fie bine. Da. Că alergăm până la urmă pentru un confort, știi? Exact, da. Ce ai învățat din ultimul tău eșec? Să nu mai încred în oameni. Să nu mai cred că sunt prieteni foarte buni cu mine. Și să le acord. Am învățat. Chiar am început, că spuneam și la început, da. Am început să mă schimb. Adică ultima întâmplare m-a dezamăgit enorm de tare. Enorm. Enorm când stai cu oamenii ăia și ai impresia că ești într-o familie și după ce se termin proiectul, să zicem, la 3 zile nu-ți mai răspunde nimeni la telefon. Adică e așa se eu mai prostuț. Așa e. Nu știu. Asta e. Cred că e important să fii așa, pentru că în felul ăsta nu ratezi oamenii cu adevărat valoroși, care sunt pe acolo printre ceilalți. Zic. Da. Posibil. Care e acel lucru pe care ai spus că nu-l vei face niciodată și totuși l-ai făcut? A, păi este o grămadă. Ce vorbim? O grămadă. Că nu o să fumez niciodată, fumez. Firar să fie. Că... Nu știu, sunt multe. Mult. Nu mă lasă, că nu mă duc acolo. Până la urmă te trezești că acolo. Știi? Da. Am oricum niște lucruri pe care nu mă țin de ele, niște principii. Uite, chiar aveam o întrebare. Două valori sau principii pe care nu le-ai încălca orice ar fi? Acum, în ziua de astăzi, niciodată să nu... Nu vreau niciodată să fac compromisuri legate de bani. Adică, băi, vino și fă asta, că, uite, poți să câștigi atâția bani. Nu, n-am să fac asta. Poate acum, în urmă cu 10-15 ani, făceam asta, dar acum nu, pe bune, nu. Nu. Ai alte priorități. Am alte priorități și hai să le... Am început să cern un pic toate
lucrurile pe care le fac. Care e cea mai grea decizie pe care ai luat-o până la momentul ăsta? Cea mai grea decizie pe care am luat-o până în acest moment? Asta cu să mă însor nu se pune, nu? Glumesc, mă omoară nevastă mea. Băi... Nu știu, că nu... Nu mă laud, dar mi se pare că viața mea a fost oarecum simplă, așa, și... Nu știu... Decizie grea... N-am... Mulțumesc Ești Dumnezeu... împăcat, așa. Nu m-a pus în situații de genul ăsta, almă neagră, și nici nu-mi doresc să mă pun în situații de genul ăsta. Probabil că ai știut și tu cum să le iei, ca să Crezi? Nu te simți pus. În... Crezi? Da, eu așa cred. Eu cred că e vorba despre cum percepem. Băi, nu, că sunt panicos. Sunt ferească Dumnezeu. Care e cea mai mare frică a ta? Ce te sperie cel mai rău? Să nu se îmbolnăvească copiii și cu mine și cu nevastă. De boală mi-e cel mai frică.